Bună seara la toată lumea! În primul și în primul rând vreau să vă mulțumesc pentru aprecierile voastre. Vreau să vă mulțumesc pentru susținere, pentru like-urile care le dați, pentru abonările care le faceți. Vă mulțumesc din suflet. Adică voi sunteți cei care mă faceți să merg mai departe. Fraților, cum știți, în live-ul de 10 minute care am în vlogul care l-am făcut de 10 minute, v-am povestit cum am ajuns la Bullingdon, cum am scăpat de panorama aia de român din cameră. Acum, fraților, să continuăm. Într-o dimineață ies la programul de socializare. Păi mâncavați sufletele voastre. Să opresc televizorul că mă face să mă uit la el. În programul ăla mai mulți englezi, pe tronsonul de deasupra mea, pe tronsonul de la cum ar fi pe tronsonul 3. Să tot uitau la mine. Înțelegeți? Acum eu mă duc direct sus acolo și le iau pe unul și zic, bă, ce te uiți așa la mine? Avem vreo problemă? Asta era regulă. Când observai ceva, acolo trebuia să acționezi primul. Zic, ia vină în cameră să stăm de vorbă. Intru cu el în cameră, zic, ia zi, bă, ce-i cu tine de te uiți așa la mine? Avem vreo problemă amândoi? A, nu, domne, că mă uit și eu așa, toată lumea vorbește de tine, tu ești Bogdan. Nu, zic, da, Bogdan sunt. Toată lumea vorbește de tine, ne-a povestit Kiki de tine și de ce ai făcut la maximă siguranță. Și mă uitam așa, că nu te-am văzut să zâmbești niciodată. De când ești pe secție aici, ai câteva zile, tu nu ai zâmbit odată, nu te-am văzut zâmbind. Acum ce zic? Băi, eu nu zâmbesc decât pentru prieteni și atât. Zic că în rest nu poți să mă vezi pe mine zâmbind, că doar nu sunt nebun să vorbești și să râd singur. Zic, altă problemă mai avem? Nu, frate, nu mai avem. Îmi întind de mână, eu sunt Webby, sunt vechi pe secție aici, orice, poți să vorbești cu mine. Zic, bine, bă, frate, am ieșit afară. Acum, când ies eu afară de acolo, românul ăla prost se certa cu doi englezi. De fapt, cu un englez și cu un irlandez. Ăștia doi, fiind prieteni, tovarăși cu un băiețaș care eu m-am cunoscut cu el pe induction, da? Cum ar fi tot carantină, acolo faci din penitenciar în penitenciar, faci induction-ul, care poate să ducă și până la 21 de zile. Eu am făcut în penitenciarul după ăsta, în următorul, am făcut 50 de zile de carantină. Am prins exact cu pandemia. Băi, fraților, și îl întreb, zic, ce-ai făcut, mă? Dom'le, că m-am săturat de ăștia, de infecții ăștia englezi, ăștia infecții, că nu mai pot, m-a disperat. Eu, că așa sunt eu prost. Nu știu de ce m-am băgat, nu știu. Dar, într-un fel, îmi convenea că eu oricum trebuia să creez un eveniment aici, în penitenciarul ăsta unde venisem. Și când mă uit la ei, mă ia pe mine în primul. Tu ce te uiți, mă? Ce crezi că dacă ești mare, sperii pe cineva? Că eu am fost 21 de ani, eu am ținut steagul, mi-a cântat steagul, mi-a cântat imnul în țară la mine. Zic, bine, bă, zic, ce crezi că mă interesează pe mine? Zic, ce vrei? Lasă, dom'le, că ajungem noi și la tine, rezolvăm noi și cu tine. Acum, fraților, eu când am auzit că rezolvă ei și cu mine, zic, păi stai mai și atunci, că rezolvăm repede, nu e o problemă asta. În timp ce eu plec la cameră să mă încalț, sună soneria de închidere. Înțelegeți? Zic, băi,
la 2 când se deschid ușile, zic, pregătiți-vă că, zic, rezolvăm problema. Bine, domne. Ăla mor de beat irlandezul. Eu, după ce s-a închis ușile, s-au închis ușile, îi spun la Gabor, te rog eu, lasă-mă să mă duc și eu la toaletă. Pentru că v-am spus, eu în cameră nu se folosea toaleta decât la o urgență sau doar pentru pișat, atât. Când este la baie, mă opresc la ăsta, la irlandez, zic, bă, ce ai, ești nebun? Păi nu și așa, zic, ești nebun? Ce ai? Nu, zic, ești beat, stai liniștit, vorbim după, mâine, poimine, când te trezești, stăm de vorbă. Nu, bă, stai liniștit că astăzi o rezolvăm. Zic, băi, zic, eu te bat pe tine și treaz și cum vrei tu. Zic, dar beat te bat rău, i-am zis. Zic, lasă să te trezești și când te trezești ne batem. Nu mă că ne batem când se deschid ușile. Bine mă, cum vrei tu acum. Mă duc la tovarășul lui de fapt, ăla care mă împrietenisem pe induction cu el. Și zic, eu având, cum să vă spun eu, în mintea mea era că eu sunt amic foarte bun cu tovarășul lui de fapt, știți? Și mă duc la el și zic, băi frate, zic, ce are tovarășul tău? E nebun, e beat, uite, caută să bată cu mine, zic, e nebun la cap. Da mă, ce crezi, stai liniștit că și eu mă bat cu tine. Și ăsta fiind un pic amețit. Zic, băi, zic, ești sigur ce vorbești? Zic, eu am venit la tine ca și prieten. Zic, ești sigur ce vorbești? Că te bați cu mine? Da, mă, astăzi la 2 ne batem. Zic, bine, mă, zic, să ieșiți pregătiți, că zic să mor eu, mă bat cu toți 3. Mă duc la cameră, mă încalț, acum ăsta, românul ăsta care era cu mine în cameră, îmi zicea nașule, ce-mi zice, nașule, merg și eu cu tine. Eu ce zic, băi, Remuse, zic, tu ai pedeapsă puțină, tu trebuie să te liberezi de aici. Zic, stai liniștit, că zic, n-am nevoie. Zic, mă duc singur. Acum, mă duc eu pe acolo, pe cameră, fac ce mai fac. Eram deja pregătit de la 12 jumate, cred că. Nu mai fierbeam, așteptam să deschidă ușa. Când s-a deschis ușa la 2, ies afară, mâncava sufletul vostru, mă duc și le bat în ușă. Haideți, mă zic, să vă pregătiți. A venit toată lumea. Deja știau, Bogdane, că venim și noi și niște băieți de acolo, un somalez, care somalezul ăla era lângă mine la orice problemă, la orice discuție, dar și eu eram lângă el, și plus niște tovarăși de-a lui. Bogdane, că suntem lângă tine, bă, nu vă băgați, nu faceți nimic, zic, ăștia mi-i lăsați mie că mă descurc eu cu ei. Bine, domne, mă mâncava și mă duc în baie, zic, haideți mă, veniți în baie, vă aștept în baie. Ei când au venit acolo, primul care a intrat, care a vrut să bată cu mine, irlandezul, care zicea că el a fost boxier și așa mai departe. Eu eram în baie. Acum el face un pas peste tocul, după tocul și așa, și când dau să mă duc spre el, bang, iese înapoi afară, zic, mă, ce faci, zic, vină încoace. Domne, tare în gură ca să vină miliția. Iarăși face un pas înăuntru, iarăși dau, mă duc spre el, iarăși sare afară. Băi, fraților, da, acum el când a făcut pasul afară, s-a uitat în spate și a făcut pasul afară. Eu n-am mai făcut pasul înapoi și am mai făcut un pas înainte. Bă, când a intrat a 3-a oară, băi, fraților, i-a dat un pumn în piept, deci vă jur că a sărit pe balustradă, așa era. Bă, dintr-un pumn în piept, deci nu în barbă, nu, un pumn în piept i-am dat și vă jur că era răstignit pe balustradă. Acum ies afară și zic la următorul, zic, haide mă, zic, vino și tu. Ăla care mă prietenisem cu el pe carantină, pe induction. Acum la ce zice? Nu mai vine să bată cu mine. Și zice lui ăla tovarăș, vezi bă, ți-am spus să te potolești cu Bogdan, că nu merge. Eu ți-am spus, zic bă, ce faci, vine cu numai Bogdane, stai liniștit, dar alarmă. În timpul ăsta a venit poliția. Poliția, bang, mă închide în cameră. Ce credeți? Zup! În 3 ore eram la izolare. Bă, frate, să deschide ușa
Ce-mi zice un polițist? Bogdane, te rog să te îmbraci în ceva și să mă urmezi. Zic, unde să te urmez, mă? Te rog frumos, îmbracă-te și urmează-mă. Bă, mă îmbrac, trag un training pe mine. Când scot capul afară, stânga, dreapta, mâncava și numai mascați erau. Zic, aoleu, zic, ferească Dumnezeu. Zic, ce aveți, mă? Zic, vreți să mă luați afară, să mă tăvăliți? Zic, nu, te rog frumos, urmează-ne. Banc s-au băgat el și cu 2 mascați în față, 4 mascați în spatele meu. Unde credeți că m-a dus? La izolare. M-a dus la izolare, după 3 zile, 72 de ore, mă scoate la guvernator. Domnul Bogdan, că știți că ați fost implicat într-o altercație, bla bla bla, ce zice el acolo. Zic, domnul guvernator, zic, eu n-am fost implicat în nicio altercație, zic, persoana respectivă, vă rog frumos, zic, să verificați situația lui, în ce situație era. Zic, colegii dumneavoastră l-au băgat în cameră de 2 ori, i-au pus fiola, l-au găsit în stare de ebrietate, zic, eu doar am fost în autoapărare. Da, da. A stat el, bine, ieși afară, a stat el, a cântărit situația acolo, cred că 10-15 minute, mă cheamă înapoi, ești liber să mergi pe secția ta. Mă duc pe secție, mâncava și înapoi. Ce credeți? Cum am fost eu plecat, Remus al meu, cum a făcut, cum n-a făcut, am rămas fără telefon. I-am zis, vezi cum faci, îmi faci plata la telefon, frate. Bine, domnule. Bă, frate, acum, la 2-3 zile, unul din români căzut în celulă mort. Eu ce întreb pe ăștia? Zic, bă, dar cine i-a dat droguri? Zic, și ăsta se droghează, cine i-a dat, bă, să fumeze și el ăsta? Domne, că nu i-a dat nimeni, că are probleme cu inima, zic, lasă-o, mă, dracu, zic, are probleme cu inima, zic, că ăsta sigur a făcut supradoză. Dar zic, dă-l dracu morții, mă, de român, zic, așa-i trebuie, dacă sunt panorame, zic, zi, mă, zic, lui Aron ăla, zic, să moară, mă, ta. Ce a făcut? A căzut jos de la alea, nu? Da, domne, dă-l dracu de aici, că a stat pe capul nostru până i-am dat și a căzut jos. Zic, da, da. Zic, bine, mă. Mă duc în cameră la Webby. Zic, bă, Webby, ce v-am spus eu să nu dați la români? Domne, că n-am dat noi, că cu tare. Cum, dacă, zic, Aron mi-a spus acum că ați dat, zic, sunteți nebuni? Zic, bă, uite care e problema. Zic, nu mai dați la români, că o singură dacă se mai întâmplă, zic, stric prietenia cu voi și atunci, zic, o să fie nasoală treaba. Bine, domne. Acum eu ce fac? Pun pe somalizi ăștia mei care îi avem pe acolo, zic, bă, urmăriți și zic, vedeți dacă mai dă la români. Îl chem pe român și vorbesc cu el. Zic, bă, fii atent ce spun. Zic, dacă tot vrei să te așa și nu-ți vezi de treaba ta, zic, singura persoană care tu poți să cumperi, zic, este de la mine. Zic, dacă tot vreți să vă stați paralizați, zic, de ce să câștige ăștia englezi ăștia și cu ăștia alții? Zic, mai bine câștig eu pe urma voastră că sunteți români de-ai mei, nu? Zic, vezi cum faci, zic, acum dacă vrei, că domne, că eu mai iau de la ei și pe credit, lasă-mă că dau și eu pe credit, nu e problemă. Bine, domne. În fine, bă, frate, cum face, cum nu face, iar îi princă de la alt român de data asta. Da, da. Cine a fost cu mine și poate să confirme tot ce vă spun eu acum e Ricardo ăla după TikTok, ăla cu Părceana. Că și ăla era pe secție cu mine. Ăla știe toate povestii, toată istoria mea de acolo o știe copilul ăla, că a stat cu mine pe la englezi. Acum când a venit și mi-a zis că i-a dat iar, mă duc, îi strâng în cameră la Webby acolo. Ce-mi ce somalez, un somalez slab, dacă îl vedeți, 15 kg cu tot cu ambalaj. Bogdane, eu merg cu tine. Zic, băi, mergi cu mine dacă vrei, dar zic, nu te bagi. Zic, tu stai doar în ușă să nu fugă nimeni din cameră. Bine, domnule, dacă tu zici. Fraților, Aron ăsta era cu atâta mai înalt ca mine. Și Aron, și Webby, și ălalt. Toți trei erau le veneam până la umăr aici. Dar
sunt proști. Fraților, sunt proști. Sunt femei la bătaie. Intru în cameră, ăsta se bagă în ușe și zic, bă, ce v-am zis eu vouă să nu mai dați? Băi, Bogdane, că o fi compărțit. Bă, mâncava sufletul vostru. Când a zis că o fi compărțit, băi, când ne-a dat un cot așa, deci când ne-a dat un cot așa, da, aici i-am dat lui Aron ăla, deci când ne-a dat un cot, a zburat pe mesele alea. Bă, frate, deci dintr-un cot a zburat pe mesele alea. Când a dat să ridice, l-am luat de cap și am băgat și eu o dreaptă în frunte, direct în nas, atâta ochii, a stat cu atâta ochii, cred că 3 săptămâni. Ce să mai, când am dat să mă duc spre Webby, Bogdane, gata, mă jur pe viața lui mama mea, on my mom and my daughter life, sunt gata, nu mai mă bag cu niciun român. Zic, băi, nu mai te bagi, nu mai te bagi. Acum eu în nervie, ce am zic, îi tâlhăresc, le iau alea, dar le țineam dos. Zic, băi, zic, acum îți iau și tot ce ai, toate cristalele și tot ce ai. Bogdane, că stai, ai, nu face de-astea, te rog eu, nu vreau să ajungem aici, nu vreau să ajung cu tine aici. Am înțeles, au greșit, eu nu știu nimic, dar au greșit, sunt ai mei, au greșit. Hai să o trecem într-un fel. Zic, păi ce să o trecem? Zic, nu mai merge. Zic, ați greșit a 3-a oră care greșiți. Zic, și cu telefonul și cu astea acum. Zic, nu știu unde vreți să ajungeți voi cu mine. Bogdane, lasă-mă pe mine că îți fac un cadou frumos. Zic, ce cadou îmi faci, mă? Hai să vezi, dacă nu ești mulțumit, să-mi spui mie ce vrei. Bine, mă. Du-te la cameră și vin eu la tine la cameră. Mă duc la mine la cameră, fraților. În vreo jumătate de oră, ce credeți că vine? Vine și mi-aduce 5 pagini de alea de cai studențesc făcute cu șmecherie. Deci 5 pagini de alea, dintr-o pagină de aia ieșeau 16 ID-uri, cum le ziceam noi, deci ID-urile erau niște bucăți cât o carte de identitate, atât așa, fix atât așa era. Cât asta era un ID. Un ID de ăsta așa, în timpul ăla îl vindeam pe 60 de lire. Deci, faceți socoteala. Odată 600, 900, 960 de lire. Am mulțit cu 5, faceți voi socoteala. aproape 5.000 de lire, 4.000 și ceva de lire. Bine, dar mai pierdeai când mai dădeai, în fine, nu era bătut cu ei. Bă, frate, vine la cameră, uite Bogdane, pentru tot sper să rămânem frați. Mai ales că fusese și discuție că dispăruse lui prostul ăsta telefonul, i-au furat telefonul cât am fost eu la izolare. Am aflat cine l-a luat până la urmă. Ia astea și rămânem frați. Acum ce facem cu ăia doi? Am dat și paguba asta, vreau să-mi recuperez. Ei vrea să-i tâlhărească pe ăia doi, să-l ia, de fapt pe unul din ei, să ia lui ăla, să ia Inelul și Cercelul. Și tovarășii lui erau cu pe hainele lui ăla și pe ceas. Ce facem cu ăia? Zic, bă, ce să facem? Zic, eu aștept un răspuns de la ei. Zic, stai așa să vedem cum facem. mă cheamă, haide să mergem la ei. Zic, bă, nu merg, du-te tu și zic, dar zic, nu Daniel, zic, doar intimidează-i ca să pot să-mi fac eu și ăsta. Bă, fraților, să duce cu ai lui în camera acolo, băi, când i-a dat un pumn lui Jamaicanul ăla, i-a fracturat mandibula. Ei pleacă din cameră și eu cu alt băiețaș cu unul Dani, un cântăreț, ăla e un băiat ăsta de culoare, un cântăreț. De ce au făcut ăia? Nu știu, bă, frate. Zic, hai să trecem pe acolo, pe jos. Trec pe jos, pe la cameră, pe la ea și de și zic, ce-ai făcut, mă? Și să ținea de falcă așa. Domne, că nu mai pot, că mi-a rupt gura, că o fi compărțit. Zic, păi ce, nu mai pot, trebuie să anunț, să mă ducă la spital. Ce zic, bă, nu o da în gardă, stai că ți-aduc niște pastile de-astea de durere foarte puternice, zic ei, o zi, 2 pastile și dacă nu-ți trece, te duci la spital. Eu să mai treacă, știi, ca să nu ia camerele, că intrase proștii pe camere.
Păi și intru, mâncava și inima voastră, intru în cameră și îi dau pastilele alea și ca să vedeți ce credeți. El a anunțat poliția că îl doare rău și că să-l ducă la spital. L-au dus la spital, acolo au văzut că are fractură de mandibulă și când au luat camerele, cine apare că intră în cameră, apăreau ăia că a intrat, dar am apărut și eu că a intrat. Și conducerea de acolo au ajuns la concluzia că cine putea să-i dea un pumn de ăsta în halul ăsta să-i rupă mandibula decât Bogdan. Da? Și uitați cum am zburat iarăși la izolare. În timpul în care eu am stat la izolare, de vinerea până luni când am ieșit la guvernator, ei au dat telefon la spital și el a declarat că nu eu i-am dat, că eu am intrat în cameră și i-am dat niște analgezice, ce a zis el acolo. Dar, și m-au scos de la izolare, dar totuși am făcut 3 zile de izolare. Trece asta cu ăștia, discuția asta, în fine, au venit la mine după aia, Bogdane, că nu putem să-ți dăm 5.000, dar în schimb uite cum facem. Îți dă tovarășul meu, îți dă ceasul de la mână, îți facem transfer 1.000 de lire, ai înțeles? Și îți mai dăm și noi, așa mai suntem atenți cu tine în fiecare săptămână. Acum zic, bine mă, la Adidas nu mă potriveam la numărul de la picior cu ei, nu mă potriveam la haine cu ei, ca să pot să zici că mai ciupeam și un termic și o aia după la el. Și bine mă, îmi convenea, degeaba. Mă clichem pe ștefolă și zic, bă, v-ați hotărât? Domne, că nu, că e prea mult 5.000, că lasă că găsim noi. Și acum m-a și deranjat. Zic, ce să găsiți voi, mă? Găsim noi, domne, pe alții. Zic, bă, hai ca să vă zic cum stă treaba. Dacă voi găsiți pe cineva după secție de la mine, zic, după aripa asta, să poată să le facă ceva peste cuvântul meu, zic, înseamnă că pe mine nu mai mă cheamă Bogdan. Zic, vă garantez că zic, aici puteți să puneți voi pe cine vreți voi după secția asta, vă garantez că nu se apropie nimeni de ei. De ce? Că am spus eu să nu se apropie nimeni. Bine, Bogdane, dacă tu zici, cum zici tu. Bine, bă. Bă, mâncam așa. Mai trece o zi, două. Ce credeți? Ăsta, românul ăsta care cumpăra de la ăștia, avea să-mi dea bani. Ce zic? Zic, băi, zic, a venit ziua bănuții. Că, domne, că să vezi că s-a dus nevastă mea dimineață, ți-a pus doar 160, restul ți-i pun și o săptămâna viitoare. Zic, bă, n-ai cum să-mi pui săptămâna viitoare, că zic, și eu trebuie să plătesc la rândul meu. Zic, vezi cum faci și vreau banii. Avea un ceas la mână, un Tommy, da, un Tommy avea la mână, nu era mare brânsă, era un ceas de la vreo 60-70 de lire. După la TK Maxx, după la ăștia. Da, vreau eu să pun mâna pe el. Zic, băi, dăm ceasul ăla și zic că scad 150 de lire și mai rămâne să-mi dai diferența săptămâna viitoare. Te mai las și până săptămâna viitoare cu diferența. Zic, e bine? Bă, mâncava și ce credeți, mă? Da, abia aștepta. Îmi dă ceasul și după ce îmi dă ceasul, frate, iese pe secție și începe și rupe după el. Că m-am săturat, mă tâlhărești în continuu, mă jepcărești, la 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 la. Și acum eu zic, băi, ești nebun, zic, vină mă încoace să stăm de vorbă, nu așa, zic, ești prăduitor, ce-ai vrei să mă legi? Că nu mai pot, că o fi comporții și ajunge pe sub scări, așa unde eu știam că nu bate camera, mâncava sufletul vostru. I-am tras 2 bucăți sub scări acolo, a căzut fraierul jos, obligat, a venit toată miliția, l-am adus la izolare. Am băgat 3 zile de izolare. Problema a fost alta, nu izolarea. Când am venit după izolare, mă mută pe altă secție. Hai, ia-ți bagajul și gata. Manevră făcută de la englezi. Am făcut bagajul, am mutat, secție lângă secție, curțile de aer despărțite doar de o plasă de aia, cum ar fi plasa de Buzău, dar alt gen de plasă. Nu mă deranja că oricum îmi luam plățile în gard și combinațiile puteam să le fac în continuare pe secția aia.
Bă, ajung pe secția asta la altă. Toate bune și frumoase. Îmi dau ăștia o cameră. În prima zi m-am apucat, mi-am vopsit-o, mi-am zugrăvit-o, mi-am aranjat-o, mi-am curățat-o. Acum, după câteva zile, îl văd pe un băiețaș așa stătea la balustradă, unul mic. Mă uit așa la el. În fine, nou pe secție. Intru în cameră. În vreo 10 minute așa, văd că bate la ușă. Salut, salut. Te rog frumos, de-abia am venit și eu pe secție. Poți să-mi dai și mie o cană de apă caldă, să-mi încălzești și eu o cană de apă la tine, că nu am cană electrică. Zic, bine, mă, zic, intră și tu și puneți și încălzeți o cană de apă. Fă cu cunoștință, salut, eu sunt Cyrus, ce-mi zice el, zic, eu sunt Bogdan, face, știu cum te cheamă, că toată lumea știe cum te cheamă. Da, da, în fine, se uită el în cameră și începe, Doamne, ce cameră, tu nici nu zici că ești în pușcărie asta, tu zici că e altă pușcărie la tine aici, zici că ești acasă. Zic, așa îmi place, frate, stau în curățenie. Dom'le, pe mine m-a băgat cum nebun în cameră, nu mai m-a disperat, vorbește toată ziua, ce zicea el acolo. Zic, ce vrei? Zic, e prima zi care ai venit, ușor, ușor, cu timpul, zic, te aranjezi tu, că ești de-al casei de aici. Da, dom'le. Pleacă băițașul. Vine de la muncă, vine un prieten de-al meu, unul Chichi, un tovarăș de-al meu. Ăla care se vede pe filmarea aia cu bătaia de acolo, că bătaia e de aici, în pușcăria asta, unde vă povestesc. Ăla cu tricou galben. Ăla e Kiki. Vine Kiki, vine de la muncă direct la mine. Bogdan, ce faci? Frățierul meu, salutul lor. Zic, ce să fac? Zic, aici mi-am băut cafeaua. Păi cine crezi că a adus pe secție aici? Zic, păi cine a adus? Mă gândeam că vreunul după secția elaltă, că de-abia așteptam să-i prind. Zice, l-a adus pe vărul lui Ben. Zic, care e mă vărul lui Ben? Unul, domne, mic, așa, de statură. Și chiar vine mă cu el la mine. Ia-du-l la mine. Când mi-l aduce pe Ben, era băiatul la care îmi ceruse apă. Apă fiartă. În fine, zic, tu ești vărul lui Ben? Zice, da, Ben e fratele lui mama. Ce zice el acolo? Zic, păi Ben a fost prietenul meu foarte bun. Zic, dacă ai nevoie de orice, zic, apelează cu cea mai mare încredere la mine, că zic, e ca și cum ai apela la Ben. Da, frățiorul meu, stai liniștit, pot să fac într-un fel să poți să vorbești cu Ben. Da, și aici începe istoria mea cu Cyrus, o poveste de prietenie foarte frumoasă, dar care, cum v-am obișnuit, va veni în partea a treia. Eu vă pup, vă respect, acum vă las pentru că voi posta asta și intrăm în live. În live avem o altă poveste de aici din România, cum mi-am găsit eu vărul la penitenciarul Silava. A fost al vostru Bocio, vă pup și vă respect cu mare drag. Salut!